De-a lungul veacurilor, diversi prezicători și mediumuri au încercat să prezică viitorul. Dar timpul s-a scurs. Ei au dispărut și nimeni nu este capabil să ne spună ce va fi mâine, în afară de profețiile ascunse în Biblie. Ce ne spune Biblia despre lumea contemporană? Cum să înțelegem profețiile dificile? Proiectul Apocalipsa Speranței este ceea ce îți va da pace și încredere în viitor. Parte din acest proiect accesând linkul din descrierea spotului video. Bine te-am găsit, stimate prietene, la programul Apocalipsa Speranței. Cuvântul Apocalipsa este un cuvânt care ne descoperă ceea ce stă scris în Biblie. Este revelația, descoperirea lui Dumnezeu. Și în această zi te invit să descoperim împreună răspunsul la întrebarea: în cine să avem o încredere totală? Și pentru aceasta te rog să iei Biblia și să o deschizi în cartea lui Daniel, la capitolul 2, cu versetul 1. Între timp, eu am să stabilesc prezentarea pe ecran. De-a lungul veacurilor, diversi Ei bine, prieteni, cartea lui Daniel, la capitolul 2, cu versetul 1, ne spune: în al doilea an al domniei lui Nebucadnețar, Nebucadnețar a avut niște vise, Duhul îi era tulburat și a perit somnul. Se pare că Nebucadnețar era foarte tulburat de ceea ce visase și el și-a chemat înțelepții pe magicienii, astrologii, vrăjitorii și haldeii la Palatul Regal. El le-a spus: spuneți-mi ce am visat azi noapte și spuneți-mi ce înseamnă, care este înțelesul și visul meu. Înțelepții au răspuns, speriați. Așa au zis: veșnic să trăiești, împărate, spune robilor tăi visul și îți vom arăta tălcuirea lui. Împăratul Nebucadnețar a fost foarte deranjat. Știți, nu știu ce am visat. În mod misterios, Dumnezeu mi-a șters visul din minte și împăratul totuși a continuat. El a spus așa: de aceea vă rog, a poruncit chiar, spuneți-mi visul, ca să știu dacă sunteți în stare să mi-l și-l tâlcuiți. Cu alte cuvinte, el spune: nu încercați să mă faceți să cred că știți, nu încercați să mă păcăliți când de fapt nu știți visul. De la voi se așteaptă să fiți în stare să pătrundeți viitorul. Faceți-mi dovada acum, spuneți-mi ce am visat. Înțelepții au protestat: cum așa, împărate, să-ți prezentăm visul pe care nici tu nu-l ții minte? Nu este nimeni pe pământ, să știi, care să poată spune ce cere împăratul. Și lucrul acesta era adevărat. Nu era nimeni pe tot pământul care să poată să facă ceea ce ceruse împăratul. Numai Dumnezeul cerurilor putea să dezvăluie ce visase un împărat în dormitorul său. Numai Dumnezeul cerurilor putea să descopere cu exactitate viitorul. Da, prieteni, lucrul acesta s-a întâmplat în istorie și visul lui Nebucadnețar este considerat un vis foarte important, cel mai important vis din istorie. De aceea împăratul s-a trezit foarte tulburat. El se gândea ce se va întâmpla de fapt cu împărăția lui. A ajuns un monarh foarte puternic, stăpânea lumea de atunci. Și veștile despre porunca împăratului au ajuns la urechile lui Daniel. Daniel nu era un magician, dar era unul dintre înțelepții împăratului. Când Daniel a întrebat de ce trebuia să fie ucis și el, Arioc, însărcinat cu execuția, i-a spus toată istoria cu visul. Așa că Daniel s-a dus înaintea împăratului, a avut curaj și a spus: împărate, dăm puțin timp.
voi merge să mă rog și îl voi întreba pe Dumnezeul cerurilor și Dumnezeul cerurilor va face cunoscut visul pe care l-ai avut în camera de culcare. Dumnezeul cerurilor, am toată încrederea, o încredere absolută că îmi va dezvălui viitorul. Voi veni înapoi și îți voi dezvălui ce anume ai visat. Cât de frumos s-a purtat Daniel, cât curaj a avut. Și iată, după ce s-a rugat, dar nu singur, împreună cu prietenii săi, iată de ce este bine să ne rugăm împreună, ca răspuns la rugăciune, Dumnezeu i-a descoperit slujitorului său, Daniel, visul și interpretarea lui. Tot așa se întâmplă în realitate. Dumnezeu descoperă visuri la oameni simpli, oameni obișnuiți, ca mine și ca tine, bărbații și femeile care se roagă, văd cum Dumnezeu le explică tainele. Da, lucrul acesta este adevărat. De aceea, dacă ai motive de rugăciune pentru care vrea să mă rog și eu, te rog să le scrii pe Facebook, pe contul meu sau pe pagina Bisericii AZC, Cuvântului Adevărului, și am să mă stărui să mă rog pentru motivele tale de rugăciune. De asemenea, dacă ai careva întrebări, te rog să mi le scrii și în timpul cel mai apropiat îți voi răspunde. De asemenea, vă invit să lăsați comentariile dumneavoastră pe pagina de Facebook a Bisericii Creștine AZC, Cuvântului Adevărului. Vă mulțumesc! Să continuăm mai departe, întorcându-ne la tema noastră. Haideți să vedem la Daniel 2:23 ce scrie. Pe tine, Dumnezeul părinților mei, te slăvesc și te laud că mi-ai dat înțelepciune și putere. Când s-a întâmplat lucrul acesta? Lucrul acesta s-a întâmplat după ce Daniel a primit răspunsul la rugăciunea a lui. Și apoi Daniel a mers să-l vadă pe împărat și a spus că în timp ce este adevărat că niciun înțelept, niciun astrolog, niciun magician, niciun descântător nu putea să dezvăluie viitorul, totuși este în ceruri un Dumnezeu care nu se vede, care descoperă tainele și care face cunoscut împăratului Nebucadnețar ce se va întâmpla în vremurile de pe urmă. Astfel, această profeție ne duce departe în scurgerea timpului, ne ia din zilele lui Daniel și ne duce prin națiunile Babilonului, Medo-Persiei, Grecii și a Romii, ne duce până la ce timpuri, ne întrebăm. Da, prieteni, până în vremurile de pe urmă. Și care sunt vremurile de pe urmă? Este timpul în care trăim noi. Daniel 2:31 scrie, tu, împărate, te uitai și iată că ai văzut un chip mare. Chipul acesta era foarte mare și de o strălucire nemaipomenită. Stătea în picioare înaintea ta și înfățișarea lui era înfricoșătoare. Daniel îi face descrierea visului lui Nebucadnețar și cred că atunci când a auzit aceste cuvinte, Nebucadnețar s-a bucurat foarte mult. Așa cum ne bucurăm și noi, ori de câte ori deschidem Sfânta Scriptură și începem să studiem, să descoperim lucruri noi. Sunt absolut convins că astăzi veți descoperi lucruri noi împreună, studiind această carte, pentru că Dumnezeu nu lasă cuvântul Său să cadă fără rod. Haideți să vedem la Daniel mai departe ce scrie. Capul chipului acestuia era de aur curat, pieptul și brațele erau de argint, pântecele și coapsele erau de aramă, fluierele picioarelor de fier, picioarele parte de fier și parte de lut. Tu te uitai la el și s-a dezlipit o piatră fără ajutorul vreunei mâini, a izbit picioarele de fier, de lut ale chipului și le-a făcut bucăți. Atunci fierul, lutul, arama, argintul și aurul s-au sfărmat împreună și s-au făcut ca pleava din narie vara. Le-a luat vântul și nici urmă nu s-a găsit din ele. Dar piatra care sfărmase chipul s-a făcut un munte mare și a umplut tot pământul. Daniel 2:36. Iată visul, acum îți voi spune și tâlcuirea înaintea împăratului. Ați dorit dumneavoastră să cunoașteți care este tălcuirea celui mai important vis pe care l-a avut vreun om din istorie? Este cel mai important vis. Doriți să cunoașteți tălcuirea lui? Eu cred că Nebucadnețar ardea de nerăbdare să cunoască
tâlcuirea acestui vis. Și Daniel i-a spus, tu ești capul de aur. Capul de aur reprezenta Babilonul, împărăția lui Nebucadnețar, sau numele lui se mai spune Nabucodonosor. Împărăția lui Nebucadnețar a condus lumea între anul 605 înainte de Hristos și 539, o perioadă scurtă. Nebucadnețar a întemeiat unul dintre cele mai extraordinare imperii din istoria întregii lumi. Împărăția lui s-a remarcat printr-o mare abundență de aur. Babilon a fost cel mai bogat imperiu al lumii din acel timp. El avea grădini luxuriante, între care se aflau și grădinile suspendate, una dintre cele 7 minuni ale lumii antice. Babilon, această cetate splendidă, avea circumferința de 16 km, o cetate foarte puternic fortificată. Roma a avut numai 9,6 km, iar Atena 6,4. Tot aici, în Babilon, se afla templul lui Marduk, care avea înălțimea de 91 de metri. Pe din afară era acoperit cu cărămizi smălțuite în albastru. În interior era placat cu aur. Doar în acel templu, Nebucadnețar a folosit, atenție, 16.000 de kilograme de aur. Extraordinar! Vedeți de ce Dumnezeu a folosit simbolul aurului ca să descrie Babilonul, având în vedere că zeul său principal, Bel-Marduk, avea un templu scăldat în aur? Bel-Marduk, zeul principal al Babilonului, avea o statuie de aur pe un tron de aur, în fața unui altar de aur, alături de un candelabru de aur. Totul era din aur masiv. 7.700 de kilograme de aur s-au folosit numai pentru tron și altar. Wow! Nu este de mirare că Dumnezeu i-a spus lui Nebucadnețar, tu ești capul de aur. De fapt, aurul, dintre toate celelalte metale care vor urma, are cea mai mare valoare. Și după Babilon se ridică o altă împărăție care este simbolizată prin argint. Pieptul și brațele chipului acelui mare erau de argint. După Babilon avea să se ridice o altă împărăție. Mezii și perșii i-au răsturnat pe babilonieni. Nu avem nevoie să ghicim care este înțelesul profeției. Este suficient să-l privim în Daniel 2:39, ce reprezintă pieptul și brațele de argint. Profeția biblică a prevăzut că națiunea babiloniană nu avea să dăinuiască pentru totdeauna. O altă împărăție avea să se ridice. Istoria descoperă exact cum s-a petrecut lucrul acesta. În capitolul 5 din cartea lui Daniel este descrisă istoria împăratului Belșațar, nepotul lui Nebucadnețar. El a aranjat o petrecere scăldată în băutură pentru 1000 dintre demnitarii săi. Vinul curgea și muzica îi distra pe oaspeți. Bărbați cu veșminte lungi se distrau cu femei babiloniene îmbrăcate seducător. Ospățul lui Belșațar prezenta tot desfrâul și beția, muzica încântătoare și senzualitatea imorală. Și toate acestea au fost la un moment dat întrerupte de o mână misterioasă. Era mâna lui Dumnezeu care a scris pe zid următoarele cuvinte pe care toți care erau la petrecere le-au văzut. Și ce a fost scris? Mene, mene, tekel, ufarsin. Ce înseamnă aceste cuvinte? Împăratul, nici slujitorii lui n-a știut. Și atunci l-au chemat pe Daniel, care a tălcuit cuvintele acestea. Mene înseamnă că Dumnezeu ți-a numărat zilele domniei, a spus Daniel lui Belșațar, și i-a pus capăt. Și ți-a pus ție capăt domniei tale, Belșațare. Techel înseamnă cântărit. Ai fost cântărit în cumpănă și ai fost găsit ușor. Ufarsin înseamnă că împărăția ta va fi împărțită și dată mezilor și perșilor. Interpretarea dată de Daniel poate fi verificată cu orice carte bună despre istoria Babilonului. Cirus, comandantul armatelor reunite ale Mediei și Persiei, a cucerit mândra împărăția Babilonului. Totuși Daniel nu a fost singurul care a profetizat lucrul acesta. De fapt,
Biblia ne spune că Dumnezeu i-a dat numele lui Cir cu circa 150 de ani înainte ca acesta să se fie născut. Priviți această uimitoare profeție scrisă de profetul Isaia în jurul anului 680 înainte de Hristos. Isaia 45:1. Așa vorbește Domnul către unsul său, către Cir, pe care îl ține de mână ca să doboare neamurile înaintea lui și să dezlege brâul împăraților, să deschidă porțile ca să nu se mai închidă. Iată exact ce s-a întâmplat. Soldații săi au săpat canalele care au schimbat cursul râului, au deviat cursul râului Eufrat care curgea prin mijlocul cetății Babilon și ei au putut, adică soldații medo-persi, au putut să treacă pe sub zidurile Babilonului prin albia uscată, pătrunzând în interiorul cetății, în timp ce soldații babilonieni petreceau timpul în chefuri și desfrâu. Biblia nu este o carte de rând, prieteni. Da, Biblia este o carte în care putem să avem o încredere deplină. Când o deschidem, prieteni, deschidem cuvântul lui Dumnezeu, cuvântul Dumnezeului celui viu, profețiile ei sunt o realitate. Și după împărăția medo-persilor a urmat o altă împărăție, o a treia împărăție, descrisă prin coapsele de aramă, Daniel 2:39, apoi o a treia împărăție, care va fi de aramă și care va stăpâni peste tot pământul. Cel care a ridicat la apogeu puterea greacă în lumea antică a fost împăratul Alexandru cel Mare, care și-a condus armatele echipate cu arme de aramă sau bronz. Acesta este simbolul ales pentru împărăția greacă. Echipați în coifuri de bronz, cu platoșe de bronz, scuturi de bronz și săbii cu mânieri de bronz. Armatele grecești au dominat lumea. Babilon, Medo-Persia, Grecia au urmat una după alta, dar Grecia avea să conducă lumea pentru totdeauna? Ne întrebăm. Daniel 2:40 scrie, va fi o a patra împărăție, tare ca fierul. Marele istoric englez Edward Gibbon, fără ca el însuși să fi fost creștin sau să fi crezut în Biblie, a scris în declinul și căderea Imperiului Roman. Imaginile aurului, argintului și aramei, care pot servi să reprezinte națiuni și pe împărații lor, au fost în cele din urmă zdrobite de monarhia de fier a Romei. Vedeți ce spune istoria? Istoria confirmă Biblia. Dumnezeu nu ne cere să credem orbește, să avem o încredere oarbă. El ne dă argumente. Din această cauză El a dat profeția ca să avem încredere în cuvântul Său, care este confirmat de istorie. Așa s-a întâmplat în adevăr. Roma a dominat lumea de la anul 168 înainte de Hristos la 476 după Hristos. Chiar în perioada Romei, Iisus Hristos s-a născut și este un lucru adevărat, îl descoperim din Evanghelie. Mai departe, cunoaștem că Iosif și Maria au fugit de oprimarea Imperiului Roman și au călătorit în Egipt. Iisus chiar a fost judecat de un guvernator roman și vă aduceți aminte numele său? Ponțiu Pilat, așa este. La porunca lui, mai departe, Iisus a fost crucificat de soldații romani. Timp de peste 500 de ani, Roma a apărut de neînvins, steagul ei flutura din insulele britanice până în Golful Persic, de la Marea Nordului la deșertul Sahara, de la Atlantic la Eufrat și chiar mai departe, unul dintre cele mai mari imperii ale lumii. Ce a mai profetizat Biblia? Doriți să cunoașteți? Este foarte interesantă profeția biblică. Daniel 2:41, iar picioarele pe care le-ai văzut și degetele, unele de lut, de olar și altele de fier, înseamnă că va fi un regat împărțit. Biblia nu a prevăzut un al cincilea imperiu, atenție, un al cincilea imperiu mondial, care să se ridice după Roma. Biblia a vorbit despre un imperiu împărțit, un imperiu roman împărțit. Nu avea să fie vreun alt imperiu universal unit care să vină după Roma. Acesta este un adevăr istoric. Picioarele de fier și de lut reprezintă împărățiile Imperiului Roman. Aceasta este exact ceea ce s-a întâmplat în istorie. Europa s-a împărțit așa cum spusese profeția că avea să fie.
Triburile barbare au atacat vestul Europei la mijlocul secolului al IV-lea. Și aveți ocazia să urmăriți pe această imagine cum popoarele barbare au invadat Europa. În timpul atacurilor lor nimicitoare, Imperiul Roman s-a împărțit exact așa cum spusese Biblia în profeție. Aș vrea să vă spun acum o istorie. Cineva din Europa l-a întrebat odată pe un predicator: cum știi că Biblia este adevărată? Dar bine, domnule, chiar stai pe ea. A răspuns acesta: ce vrei să spui? Pământul de sub picioarele tale o dovedește. Apoi predicatorul l-a explicat: Biblia a prevăzut că Europa va fi împărțită. Europa de astăzi împlinește în mod exact această profeție. Necredinciosul a rămas uimit. Și Biblia merge mai departe. Ea ne spune în Daniel 2:43: dacă ai văzut fierul amestecat cu lutul, înseamnă că se vor amesteca prin legături omenești de căsătorie, dar nu vor fi lipiți unul de altul. După cum fierul nu se poate uni cu lutul. De-a lungul istoriei, împărații Europei au încercat să unească imperiul prin relații de căsătorie. Un exemplu faimos constă în divorțul lui Napoleon de soția sa, Iosefina, și căsătoria lui cu Luiza de Austria, ca să garanteze relațiile cu acea țară și să promoveze proiectul său de a uni întreaga Europa. Da, așa cum a prevăzut profeția, el a ieșuat, lamentabil. Biblia spune: se vor amesteca prin legături omenești de căsătorie, dar nu vor fi lipiți unul de altul. În afară de căsătorii de interes, a mai fost o cale prin care conducătorii politici au încercat să unească Europa. Ei au încercat să-și atingă țintele prin conflict militar și prin război. Carol al V-lea a dorit să unească Europa, dar a ieșuat. Napoleon a încercat să unească toată Europa, a ieșuat. Napoleon a pus în jurnalul său o descriere a planurilor sale ambițioase. Va fi o singură Europa, va fi o singură monedă, va fi o singură limbă, va fi o singură guvernare peste toată Europa. Dar în iunie 1815, atunci când Napoleon a fost înfrânt în bătălia de la Waterloo, el a exclamat aceste cuvinte: n-am putut să mă pun cu Dumnezeu Atotputernicul, incredibil. A ajuns la această concluzie, complet epuizat după această luptă împotriva lui Dumnezeu. Ecourile unei vechi profeții, scrise cu sute de ani în urmă, vorbesc inimii până în zilele noastre. Biblia este adevărată și toate încercările de a uni Europa, pentru că oricât de puțin timp vor avea de-a face cu aceste câteva cuvinte dintr-o veche profeție biblică. Nu vor fi lipiți unul de altul. Într-adevăr, această profeție s-a dovedit temeinică. Europa a fost împărțită. Ea a rămas împărțită de secole întregi. Carol al V-lea, Napoleon, Hitler, Stalin, toți au vrut a fi conducătorii lumii și toți au dat greș. Gândiți-vă la Hitler, cuvântările lui impetuoase au înflăcărat masele, sloganul lui: un popor, un imperiu, un conducător. Se părea că a fi Dumnezeu pe acest pământ. El avea să reușească, oare? Nu, el nu a reușit. Planurile lui au fost ambițioase, el a dorit să unească toată Europa. Forțele aliate erau prinse la mijloc. Părea că aceste forțe vor fi învinse. Înfrângerea părea sigură, dar uimitor lucru s-a întâmplat. Hitler a ordonat ca tancurile sale să se oprească pentru realimentare. Cine a oprit tancurile lui Hitler? O străveche profeție din Daniel, capitolul 2, declară că din vremea Imperiului Roman, Europa nu va mai fi niciodată unită. Biblia a prevăzut în cartea Apocalipsei o ultimă încercare de a uni Europa, de data aceasta sub o uniune politico-religioasă. Apocalipsa 17, de la versetul 12 la 14, ne spune: cele 10 coarne pe care le-ai văzut sunt 10 împărați care n-au primit încă împărăția, ci vor primi putere împărătească timp de un ceas împreună cu fiara. Iată semnificația acestei profeții.
Cartea Apocalipsa și Daniel sunt cărți legate între ele, sunt cărți care se completează una pe alta. De aceea ne prezentăm acum tabloul din Cartea Apocalipsei sau Descoperirii lui Dumnezeu. Pentru o scurtă perioadă, națiunile Europei și restul lumii vor intra într-o confederație politico-religioasă, chiar înaintea revenirii Domnului Iisus Hristos. Observați cum descrie Cartea Apocalipsei această uniune temporară. Toți au același gând și dau fiarii puterea și stăpânirea lor. Așadar, aici este prevăzut că pentru un ceas, pentru o perioadă scurtă, foarte scurtă de timp, națiunile Europei vor fi din nou împreună. Există astăzi mișcări care să unească Europa. Steagul, care este simbolul Europei Unite, este multe glasuri, un singur popor. Euro este rezultatul unui efort care caută să stabilească o monedă comună pentru Europa. Cartea Apocalipsei ne spune că va fi o încercare de a uni popoarele din punct de vedere politic, ca pregătire pentru puterea numită fiara, care le va uni religios și politic sub un singur mare sistem. Ce-ar fi dacă războaiele, conflictele și tulburările din toată lumea s-ar combina cu o foamete și criză economică? Și ideea este prezentată atât de seducător. O lume unită ar rezulta, o societate unită, toți devenim una. Biblia spune că toți au același gând și dau fiarei puterea și stăpânirea lor. Ei se vor război cu mielul, dar mielul îi va birui. Motivul pentru care noi nu urmărim o împărăție pământească este că Iisus ne-a promis una cerească, prieteni, o împărăție mult mai bună, o împărăție care va dăinui veșnic. Această profeție din Apocalipsa, capitolul 17, spune, pentru că El este Domnul domnilor și Împăratul împăraților și cei chemați, aleși și credincioși care sunt cu El, de asemenea, îl vor birui. Ce făgăduință minunată, prieteni! Cei buni vor birui împreună cu Iisus Hristos. Ei sunt prietenii Lui. Istoria a confirmat tiparul prezentat în profeția din Daniel, capitolul 2, și va continua să o facă cu siguranță. Acțiunile politice ale acestei planete nu sunt întâmplătoare. Evenimentele care se petrec exact acum în această lume sunt un semn că Iisus Hristos, Împăratul împăraților, va reveni în curând. Chiar și această pandemie prin care trecem, și ea vorbește despre apropiata revenire a Domnului Iisus Hristos. Revenirea Domnului Iisus Hristos este singura speranță pentru o lume care stă pe picioare de fier și de lut, gata să se sfărâme. Chipul profetic din Daniel și profețiile din Apocalipsa ne conduc înainte spre o nouă eră. Ce fericire! Ne întoarcem la Daniel 2:34 și Daniel îi spune lui Nebucadnețar, tu te uitai la el, la chipul acela, și s-a dezlipit o piatră fără ajutorul vreunei mâini, care a izbit picioare de fier și de lut ale chipului și le-a făcut bucăți, le-a făcut țândări. Dumnezeul cerurilor scrie în Daniel 2:44 și îmi place foarte mult acest verset. Este versetul cheie al seriei acesteia. Va ridica o împărăție care nu va fi nimicită niciodată. Dumnezeu și nu altcineva va ridica această împărăție. Ce simbolizează piatra care sfărâmă chipul? Ei bine, ea simbolizează pe stânca veacurilor pe Iisus Hristos. Ce minunat, extraordinar! Nu putem să ne punem încrederea în împărățiile pământești care se ridică și cad. Toate sunt trecătoare, toate sunt înșelătoare, dar putem să ne punem încrederea în împărăția lui Dumnezeu, care nu va cădea niciodată, cu siguranță. Ea va sfârma și va nimici toate acele împărății și ea însăși va dăinui veșnic. Suntem așteptați cu speranță, suntem așteptați cu ajutor. Piatra care se desprinde fără intervenție omenească. Împărăția supranaturală a lui Hristos va veni și va zdrobi împărățiile acestei lumi simbolizate prin chipul acela mare, chipul acela făcut de mână omenească, și tot ce este omenesc va fi nimicit de mâna lui Dumnezeu, de piatra aceea imensă. Apocalipsa 11, cu versetul 15, ne spune, și în cer s-au auzit glasuri puternice care ziceau, împărăția lumii a trecut în mâinile Domnului nostru și ale Hristosului Său și El va împărăți în vecii vecilor.
Babilonul se ridică și se prăbușește, vedem. Dar El va domni. El, Iisus Hristos, va domni veșnic. Medo-Persia se ridică și se prăbușește, dar El, spuneți, va domni veșnic. Da. Grecia se ridică și se prăbușește și din nou El va domni veșnic. Roma se ridică și se prăbușește, dar El, Iisus Hristos, va domni veșnic. Imperiul Roman este împărțit. Uniunea Europeană se ridică și se prăbușește. O guvernare mondială încearcă să se ridice, dar se va prăbuși, se prăbușește. Pentru că dincolo de toate este Dumnezeu și El va domni în veci de veci. El este Cel care se implică în istorie. El este Cel care guvernează, conduce istoria. El nu este absent. El conduce cu viața noastră, cu destinele noastre. El va domni. Ce fericire! Împărățiile acestei lumi se vor nărui. Cea mai veche năzuință a inimii omenești și a mea este după pace și siguranță. Și, prietene, și tu cred că tânjești după o societate stabilă, în care să ne putem crește copiii fără teamă de război, sărăcie sau boli nimicitoare și dorim împreună un viitor plin de speranță și nu de frică. Aș vrea să-ți povestesc în continuare o istorie adevărată. Pastorul George Fisher era misionar în Africa de Vest în timpul îngrozitorului măcel a războiului civil din Liberia, Africa. El povestește ceva foarte interesant ce s-a întâmplat într-o zi în care le preda despre a doua venire a lui Hristos studenților africani care se pregăteau să fie slujitori Evangheliei. El tocmai citase aceste cuvinte extraordinare din 1 Tesaloniceni, capitolul 4, versetul 16. Căci însuși Domnul, cu un strigăt, cu glasul unui arhanghel și cu trâmbița lui Dumnezeu, se va coborî din cer. Și ce se va întâmpla? Și întâi vor învia cei morți în Hristos, apoi noi cei vii care vom fi rămas, vom fi răpiți și toți împreună cu ei ne vom ridica în nori ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh. Și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Extraordinar! Și unul dintre studenți a întrebat, ce va spune el atunci când el va striga? Pastorul Fisher spune, întrebarea m-a luat prin surprindere. Studentul a repetat întrebarea. Pastore, 1 Tesaloniceni 4:16 spune că Hristos va coborî din cer cu un strigăt și va porunci cu voce puternică. Aș vrea să știu ce va porunci atunci. Îmi spuneți? Pastorul Fisher spune mai departe, am intenționat să las întrebarea fără răspuns, adică să fugă. Să-i spună studentului că nu trebuie să trecem dincolo de ceea ce ne-a descoperit Scriptura, dar mintea mea mi-a fugit la o întâlnire pe care o avusese mai devreme în aceeași zi cu un refugiat din războiul din Liberia. Și refugiatul era un bărbat director de liceu, care zice, mi-a spus că fusese prins de un escadron al morții format din 2 bărbați, după câteva ceasuri de teroare în care bărbații aceia i-au spus cum îl vor tortura și cum îl vor ucide, el a reușit să scape cu greu. După ce a stat ascuns în vegetația înaltă, el a reușit să-și găsească familia și să scape într-o țară învecinată. Evadarea l-a costat teribil de mult. 2 dintre fiii săi și-au pierdut viața. Tristă istorie. Cruzimea brutală care se abătuse asupra unui popor care nu se aștepta la așa ceva și care nu merita așa ceva, m-a mișcat profund, a spus pastorul Fisher. Îmi treceau prin minte imagini ale cercetorilor pe lângă care treceam în fiecare dimineață când mergeam la birou. În fiecare zi, zice, văd cum sărăcia distruge demnitatea, le fură oamenilor tot ce este mai bun, din ce înseamnă a fi om, și câteodată pune în loc de tot ce este mai rău din ceea ce înseamnă a fi animal. Nu pot să-mi scot din amintire privirea goală a oamenilor care au pierdut orice speranță. Pastore, a spus studentul, nu mi-ați dat niciun răspuns. Ce va spune el? Întrebarea nu voia să treacă. Ce va spune el? El va spune destul. Destul, am spus eu. Zice, el va striga atunci când va veni destul. O expresie surpriză s-a zugrăvit pe fața studentului. Ce vreți să spuneți cu acest destul?
destulă suferință, spune pastorul, destulă foamete, destulă teroare, destulă moarte, destulă rușine, destule vieți prinse în disperare, destulă boală, destul timp, destul. Domnul Iisus Hristos va spune într-o zi, s-a sfârșit. Prieteni, aș dori să urmărim împreună un videoclip. E drept că în limba rusă, îmi cer scuze pentru vorbitorii, cei care înțeleg doar limba română. La finalul acestei prezentări videoclipului, care prezintă o istorie a orașului Pompei, când vulcanul Vezuviu a erupt și a distrus acest oraș. După prezentarea video, eu am să vă povestesc în detaliu această istorie care s-a întâmplat cu oamenii care au fugit disperați ca să-și salveze viața. Vă invit împreună să urmărim acest videoclip. 24 августа 79 года в окрестностях итальянского города Помпеи произошло сильнейшее извержение вулкана Везувий. Перед извержением вулкан сильно дымился. Улицы города, расположенного на склонах и у подножия вулкана, заливала раскаленная лава, засыпала градом из огромных кусков шлака и пемзы. Люди не успели покинуть город. Сотни жителей так и сгорели в потоках лавы. Поэтому все сохранилось так, как в момент извержения. При раскопках археологи обнаружили улицы и дома, а в них отпечатки фигур людей, застывшей в лаве. Вот воин, стоящий на посту, а там пекарь, только что приступивший к выпечке хлеба. Вот склонился над сундуком золота богач, не пожелавший расстаться со своим богатством даже в момент смерти. Вот тюрьма с распахнутыми дверями. На полу ключ, брошенный стражем. По-видимому, страж, увидев бедствие, бросил ключ узникам, которые содержались за железной решеткой, прикованные к стене цепями, а сам убежал. Узники пытались достать ключ, лежавший недалеко, но не дотянулись. Цепи обдирали им руки, спасение было совсем рядом, но ключ от свободы оказался недостижим. И мучительная смерть настигла их. Как ужасно видеть возможность спасения, но так и не освободиться, потому что не пускают железные цепи. Для жителей Помпеи тот день стал концом света. Но кто из нас может быть уверен, что его не постигнет подобная участь? Катастрофы на море, на суше, в воздухе предупреждают нас о надвигающемся событии мирового масштаба – втором пришествии Христа. Оно также застигнет этот мир врасплох, как Помпею извержение Везувия. Грехи – это те цепи, которые мешают нам взять ключ спасения. Святое Евангелие. Оно так близко, и душа рвется к нему. Христос дает нам ключ спасения, но не так, как тот страж, который бросил ключ в страхе, а сам убежал. Иисус вручает ключ лично каждому из нас и остается рядом до конца. Предлагая каждому спасение, Христос примет нас, простит и не вспомнит более грехов наших. Prieteni, în baza videoului care l-am urmărit, dorim să facem o analogie cu profeția biblică. Ceea ce s-a întâmplat cu orașul Pompei se va întâmpla și cu lumea înainte de revenirea Domnului Iisus Hristos. Oamenii vor fugi să-și scape viața, cum au fugit locuitorii acelui oraș, și s-ar putea să fie pentru unii prea târziu. Aceasta am văzut în videoclip, că unii n-au reușit să-și salveze viața, și anume cei care au fost închiși, prinși în închisoare. Străjerul care i-a păzit, se povestește, a scăpat cheile și erau foarte aproape de închisoare și cei care erau în închisoare priveau cujind către acele chei, se întindeau, voiau să ia cheile în mână, dar nu ajungeau. Prieteni, ei și-ar fi dorit să-și scape viața, să ia cheile și să deschidă porțile închisorii și să fugă și ei să scape viața, dar cu părere de rău, aceștia n-au reușit. Și analogia constă în faptul că
Cheile pentru noi astăzi, cum au fost și pentru acei oameni care n-au reușit să-și scape viața, este profeția biblică. Noi astăzi, spre deosebire de ei, avem fericită ocazie să luăm și să credem în profeția biblică care este cheia credinței noastre. Și astăzi te invit să crezi în Iisus Hristos, că El într-o zi va reveni, cum vedem în imagine, pe norii cerului, însoțit de mii și mii de îngeri. Va fi o întâlnire, o venire triumfală, cea mai glorioasă venire. Cel mai important eveniment din istorie pe care îl așteaptă lumea creștină, pe care îl aștept eu, pe care te invit să aștepți și tu cu dor după această întâlnire, pentru că această întâlnire ne va duce eliberarea. Da, prieteni, astăzi, dacă luăm cheia profeției, putem să credem și să căpătăm îndurare și putem să devenim prietenii lui Iisus Hristos. Și Iisus Hristos spune, dă-mi astăzi inima ta, vreau să tronez pe tronul inimii tale. Dar care este astăzi decizia ta? Te invit ca să faci o alegere foarte importantă. Fie că deja crezi în profeția biblică, poți să reînnoiești astăzi credința ta. Dacă niciodată n-ai crezut, pentru prima dată ai auzit acest mesaj, pune-ți toată încrederea în Dumnezeu, cercetează Sfânta Scriptură și în baza profeției, care sper că deja ai înțeles, vei înțelege și mai mult vremurile în care trăim noi acum. Acum, la finalul acestei întâlniri, aș vrea să mă rog pentru credința ta și credința mea, credința noastră să fie o credință absolută, o credință deplină în Iisus Hristos. Acum, pe parcursul acestei întâlniri, am aflat în cine să avem o încredere absolută. Și răspunsul este, da, cred că îl aveți în inimile dumneavoastră, să avem o încredere deplină în persoana Împăratului Împăraților, în Iisus Hristos. Așa să ne ajute bunul și veșnicul Dumnezeu. Acum vă invit ca să ne rugăm împreună. Pentru aceasta vă invit să închidem ochii și să ne rugăm. Tatăl nostru care ești sus în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în ceruri, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne-o nouă astăzi și ne iartă nouă greșalile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce în ispită, dar ne izbăvește de cel rău. Înaintea Ta venim, Doamne, ca să-ți mulțumim că Tu ne-ai dat cheia profetică, ca să înțelegem timpul în care noi trăim. Și istoria am văzut cum a confirmat profeția descrisă în visul lui Nebucadnețar. Și dorim de acum încolo să avem încredere deplină în cuvântul Tău. Și te rugăm ca să ne descoperi adevăruri noi și lucruri interesante care să ne întărească credința. Doamne, mă rog pentru toți cei care au ascultat această prezentare să audă și să creadă, căci credința vine în urma auzirii, în baza cuvântului Tău. Fii lăudat, o Doamne, iar noi să fim slujitorii Tăi de acum încolo, te rugăm în numele și prin meritele Domnului nostru, Iisus Hristos. Amin. Prieteni, întâlnirea noastră se apropie de încheiere. Aș vrea să vă invit la următoarea întâlnire a programului Apocalipsa Speranței. Până atunci puteți să înscrieți mesaje cu cererile dumneavoastră de rugăciune sau întrebări pe Facebook și cu ajutorul lui Dumnezeu am să vă răspund. Până la următoarea întâlnire, vă spun la revedere și Doamne ajută!